Și vine o veste bună pentru cei care vor să călătorească în Canada. Începând de astăzi, un zbor direct va face legătura București-Montreal și București-Toronto. Este prima cursă fără escale după 10 ani care va pleca din țara noastră și va ajunge în America de Nord. Colega mea Gina Vacariu este la Autopen și vine cu mai multe detalii. Gina, bună dimineața! Ce avioane zboară și cam care va fi prețul estimativ al unui bilet? Bună ziua, Nadina! Vreau să arăt un pic care este atmosfera aici. Deja în salonul oficial s-a adunat foarte multă lume, oficialități, dar și jurnaliști pentru a marca acest eveniment. A venit și ministrul transporturilor. Aici vedeți camerele de filmat. Va fi o conferință de presă înainte ca această aeronavă să aterizeze pe aeroportul Otopeni. Acum vom merge afară să vă arăt pregătirile și de acolo. O să vă arate colega mea, avem și covor roșu, bineînțeles, care, pentru a nu fi luat de vânt, au fost puse așa niște cărămizi, cred că. S-a făcut și un loc special pentru presă. Aici, pe aeroportul Otopeni, va ateriza această aeronavă prima oară după 9 ani în care un astfel de avion nu a mai aterizat pe aeroportul Otopeni. Îl avem aici și pe ministrul transporturilor în stânga mea. Este de menționat că vor ajunge în jur de 260 de pasageri. Am vrut să-i adresăm o întrebare ministrului transporturilor, dar văd că a fugit, a intrat înăuntru. 260 de pasageri vor ajunge astăzi din Canada pe aeroportul Otopeni și 240 de pasageri vor pleca tot astăzi în Canada. Vor fi 4 astfel de curse pe săptămână, începând de astăzi pe aeroportul Otopeni. Este de menționat că în jur de 500-600 de euro vor fi biletele, așadar îi așteptăm pe primii pasageri aici și vom reveni la Antena 3 și cu alte detalii.